Acatistul nașterii Domnului. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului care pretutindenea ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și tăsălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Amin. Nașterea Ta, Hristoase, Dumnezeul nostru, răsărita lumii, lumina cuștiinței, că întru dânsa cei ce slujeau stelelor, de la stea s-au învățat să se închine ție, soarelui dreptății, și să te cunoască pe Tine, răsăritul cel de sus, Doamne, slavă ție! Cel ce din veci Te-ai născut din Tatăl și la plinirea vremii Te-ai întrupat de la Duhul Sfânt și Te-ai născut cu trup din Sfânta Fecioară Maria, ca să ne mântuiește robia păcatului. Pace lumii Tale dăruiește și ne izbăvește pe noi de toate ispitele și necazurile, ca să cântăm Ție cu ușurință așa. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peșteră Te-ai născut, miluiește-ne pe noi. Îngerii din cer mirându-se ziceau, cum Te va încăpea pe Tine, Cel ce ești necuprins, cum Te va hrăni cu lapte pe Tine Fecioara, Cel ce ești hrănitorul tuturor. Iar noi, de o taină ca aceasta minunându-ne, cântăm Ție așa. Iisuse, Cel ce din peșteră Te-ai născut, dă-ne nouă har să ne naștem spre viața de veci. Iisuse, Cel ce prunc Te-ai făcut, dă-ne nouă nevinovăția pruncilor. Iisuse, Cel ce cu lapte Te-ai hrănit, hrănește-ne și pe noi cu bunătățile Tale, cele duhovnicești. Iisuse, Cel ce cu scutece Te-ai înfășat, dezleagă-ne și pe noi de blestemul păcatului. Iisuse, Cel ce în brațe Te-ai purtat, scoate-ne pe noi din ghearele diavolului. Iisuse, Cel ce de stea Ai fost arătat, fă să strălucească și peste noi lumina Dumnezeirii Tale. Iisuse, soarele dreptății, scoate-ne din întunericul păcatului. Iisuse, păstorul cel bun, caută-ne pe noi oile cele rătăcite. Iisuse, Cel ce din cer Te-ai pogorât, smerindu-Te pentru noi, dă-ne și nouă smerenie ca să ne înălțăm la cer. Iisuse,
Cel ce ai luat chipul robului, scoate-ne din robia păcatului. Iisuse, cel ce ai venit să mântuiești lumea, mântuiește-ne pe noi cei păcătoși. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne pe noi. Iată vine Hristos, pe cel viclean să-l sfarme, pe cel din întuneric să-i lumineze și să-i dezlege pe cei legați de păcate, căruia cu îngeri întâmpinându-l să-i strigăm Aliluia. Cu suflete curate, cu buze nespurcate, cu inima smerită, veniți să mărim pe Hristos, Mântuitorul nostru, care se naște cu trup pentru mântuirea noastră, strigând. Iisuse, cel ce pe pământ te-ai pogorât, înalță-ne pe noi la cer. Iisuse, cel ce ai luat trup ca al nostru, scapă-ne pe noi de patimile trupești. Iisuse, cel ce ești Domnul păcii, dă-ne nouă celor învrăjbiți pacea ta. Iisuse, cel ce ai fost lăudat de toată făptura cea necuvântătoare, dă-ne nouă celor necuvântători să te lăudăm neîncetat. Iisuse, cel ce pe păstori prin îngeri i-ai chemat la tine, cheamă-ne și pe noi, smeriții. Iisuse, cel ce darurile magilor le-ai primit, primește și rugăciunile noastre, pornite din inimi smerite. Iisuse, cel ce la naștere n-ai avut locaș de sălășluire, fă-ți lăcaș în inimile noastre. Iisuse, cel ce toate ușile le-ai găsit încuiate, deschide inimile noastre cele zăvorâte de păcat. Iisuse, cel ce te-ai născut la marginea cetății, dă-ne nouă să fugim de deșertăciunile lumii acesteia. Iisuse, cel ce prima dată ai venit la miezul nopții, când vei veni a doua oară, miluiește-ne. Iisuse, cel ce te-ai născut în taina nopții, viața noastră cea plină de păcate, în taina nopții o ascunde, miluindu-ne. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne pe noi. Steaua a vestit magilor pe soarele dreptății, cel ce s-a născut negrăit în peșteră, ca să ne mântuiască pe noi, cei ce ne-am făcut peștera toată necurăția prin călcarea poruncilor lui, pentru care pocăindu-ne cântăm Aliluia. Cuvântul Tatălui prin care toate s-au făcut, fără pătimire și fără stricăciune, se naște cu trup din Sfânta Fecioară Maria ca să mântuiască lumea, căruia întâmpinându-l așa să-i strigăm. Iisuse, cel ce cu Tatăl și cu Sfântul Duh ești lăudat de îngeri, miluiește-ne pe noi. Iisuse, cel ce de îngeri ești lăudat, fă ca și noi pe pământ neîncetat să te mărim. Iisuse, cel ce pe pământ născându-te, de cer nu te-ai despărțit, cu smerenie îți slujim. Iisuse, cel ce ai împreunat prin nașterea ta, pe îngeri cu oamenii, pe tine te lăudăm. Iisuse, cel ce prin nașterea ta ne-ai deschis ușile raiului, închise prin ascultarea lui Adam, ție-ți mulțumim. Iisuse, cel ce ai omorât moartea prin nașterea ta, făcându-ne părtași vieții celei veșnice, te preamărim. Iisuse, cel ce ai depărtat vrajba și lumii pace ai adus prin nașterea ta, ție-ți slujim. Iisuse, care prin nașterea ta mântuire lumii ai adus, dă-ne nouă iertare de păcate. Iisuse, cel ce n-ai descoperit nouă prin nașterea ta, pe Dumnezeu întreime, ție ne închinăm. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut,
mântuiește-ne pe noi. Ca să mă izbăvești din robia celui viclean, ai binevoit a te îmbrăca în chip de rob, cuvinte cel fără de început și de o ființă cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, pentru care slăvim milostivirea ta, cântăm neîncetat Aliluia. Dumnezeu oamenilor asemenea s-a arătat și în peșteră s-a născut și a sărăcit cu trupul, ca noi să ne îmbogățim în har. Pentru aceasta credincioșii cu gând curat să-L primim, cântându-i așa. Iisuse, născându-te Tu, împărăția păcatului s-a nimicit. Iisuse, cugetele cele rele, născându-te Tu, din multe inimi s-au descoperit. Iisuse, venind Tu, puterea diavolului a slăbit și oamenii asupra Lui s-au întărit. Iisuse, născându-te Tu, de ispitele ce vin de la lume ne-am izbăvit. Iisuse, trup blând, de ispitele trupului ne-am mântuit. Iisuse, născându-te Tu, trupurile și sufletele de patim le-am curățit. Iisuse, prin întruparea Ta, trupul nostru cel stricăcios, cu nestricăciunea l-ai împodobit. Iisuse, pogorându-te Tu, din oameni pământești, prin har, îngeri ai făcut. Iisuse, răsărim Tu, lumina adevărului peste toți a strălucit. Iisuse, născându-te Tu, dreptatea și adevărul pe pământ s-au pogorât. Iisuse, arătându-te Tu, pe Dumnezeu cel într-o ființă am cunoscut. Iisuse, lumea prin nașterea Ta, de bucuria mântuirii s-a umplut. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peșteră Te-ai născut, mântuiește-ne pe noi. Hristos, cu trupul arătându-se, se sălășluiește în noi în chip negrăit. Veniți, credincioși, să vedem slava Lui, slavă ca unui a născut din Tatăl, și să-i cântăm Aliluia. Cel ce a făcut cerul și pământul astăzi, se naște trupește ca un om din Tine, Maica Domnului, păzindu-Te și după naștere fecioară, pentru care bucurându-ne așa îi strigăm. Iisuse, născându-Te cu trup din Sfânta Fecioară Maria, O ai făcut născătoare de Dumnezeu și plină de har. Iisuse, Cel ce Te-ai încredințat spre îngrijirii Maicii Preacurate, prunc fiind, încredințează-ne și pe noi purtării ei de grijă. Iisuse, Cel ce în brațe Te-ai purtat, deschide și nouă păcătoșilor brațele milostivirii Tale. Iisuse, Cel ce cu scute ce Te-ai înfășat, încinge-ne și pe noi cu puterea crucii Tale, ca să biruim pe vrășmașii noștri. Iisuse, Cel ce cu lapte Te-ai hrănit, hrănește-ne și pe noi, flămânzii și însetații, din darurile Tale. Iisuse, Cel ce la sânul Sfintei Fecioare Te-ai odihnit, dă-ne și nouă să aflăm liniște în sânul Bisericii Tale. Iisuse, Cel ce Te-ai arătat supus Sfintei Fecioare, dă-ne și nouă să ne supunem voii Tale celei dumnezeiești. Iisuse, Cel ce ai primit dragostea Maicii Tale, primește și de la noi această puțină dragoste și o înmulțește înaintea Ta. Iisuse, Cel ce ai primit darul de la magi, primește și de la noi aceste puține lacrimi, prin care curățește păcatele noastre. Iisuse, Cel ce primești pe toți păcătoșii care se pocăiesc, primește-ne și pe noi cei cufundați în păcate, pentru sfântă nașterea Ta. Iisuse, Cel ce voiești să mântuiești pe toți oamenii, mântuiește-ne și pe noi după mare mila Ta. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peșteră Te-ai născut, mântuiește-ne pe noi. Cu gura și cu inima, pe Hristos Cel ce s-a născut cu trupul în peșteră, prin curata Fecioară,
Veniți credincioșii ca un gând să lăudăm, cântând împreună cu îngerii aleluia. O minune nouă, o bunătate, o nespusă răbdare, că iată ca un punct prun se socotește cel ce locuiește în cele de sus, pe care de bunăvoie primindu-l în casa sufletului nostru, așa să-i strigăm. Iisuse, cel ce te-ai născut de răutatea lui Irod, ferește-ne! Iisuse, cel ce te-ai întrupat de fariseismul lui Irod, izbăvește-ne! Iisuse, cel ce te-ai născut în peșteră, de păcatul lui Irod, păzește-ne! Iisuse, cel ce în peșteră te-ai culcat, de necredința lui Irod, scapă-ne! Iisuse, cel ce-ai descoperit gândurile cele rele a lui Irod, descoperă gândurile rele ale vrășmașilor noștri. Iisuse, mielul cel nevinovat, nu ne da nouă ca prin păcatele noastre să fim ucigași ca Irod. Iisuse, cel ce cunoști gândurile oamenilor, mintea noastră de gândurile cele rele o curățește. Iisuse, cel ce te-ai ascuns de Irod cel rău, nu te ascunde de noi, păcătoși. Iisuse, cel ce-ai fugit de mânia lui Irod, acoperă-ne și pe noi de mânia oamenilor care se pornesc cu răutate asupra noastră. Iisuse, cel ce pe Irod ca pe un făcător de rele l-a arătat, arată și pe cei ce nascuns ne fac nouă rău. Iisuse, cel ce iubești pe toți oamenii, dă-ne și nouă să iubim pe toți și chiar pe vrășmașii noștri. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne pe noi. Steaua pe magii a trimis la cel ce s-a născut, ca să mântuiască lumea de păcate, iar Irod cel rău, ostaș a trimis ca să ucidă pe dumnezeiescul prunc, de a cărui răutate fugim ca și magii, neîncetat să cântăm aliluia. Pentru mântuirea noastră, bunule Doamne, ai venit în Betleem și în peșteră te-ai născut, cel ce ai cerul scaun și în iesle te-ai culcat, prunc fiind, cel ce ești necuprins, cu scute ce te-ai înfășat și cu lapte te-ai hrănit, din dragoste pentru noi, pentru care cu smerenie lăudându-te, strigăm ție. Iisuse, cel ce în peșteră te-ai născut, vino și în peștera sufletelor noastre și ne mântuiește. Iisuse, cel ce ești necuprins și te-ai lăsat cuprins de o iesle mică, fă ca puterea ta să cuprindă și inimile cele micșorate de patim. Iisuse, cel ce n-ai socotit lăcașul acesta modest, nedemn de măreția ta, fă-ți lăcaș smeritele noastre trupuri. Iisuse, cel pe care nu te pot cuprinde cerul și pământul, iar prin nașterea ta te-ai lăsat cuprins de fiecare dintre noi, miluiește-ne. Iisuse, cel ce prin nașterea ta ai luat firea noastră cea căzută, ridică-ne și pe noi cei căzuți în adâncul răutăților. Iisuse, cel ce te-ai născut în chip dumnezeiesc, fă ca și sufletele noastre să nască lucruri duhovnicești. Iisuse, cel pe care te-ai purtat trup fecioresc, curățește și trupurile noastre cele întinate de patimile desfrânării. Iisuse, cel ce ai făcut ca Sfânta Fecioară, născându-te, să nu simtă dureri, tămăduiește toate durerile trupurilor noastre. Iisuse, cel ce născându-te, Maica Preacurată a rămas fecioară, păstrează sufletele și trupurile noastre în feciorie duhovnicească. Iisuse, cel ce ai ales prea te naște pe cea mai curată dintre pământeni, cu harul tău ajută-ne să ne păstrăm curățenia sufletelor și a trupurilor. Iisuse, cel ce pentru a te naște,
pe Sfânta Fecioară o ai umbrit cu puterea Sfântului Duh, pe acesta sălășluiește-L în sufletele noastre. Iisuse, Cel ce prin nașterea Ta s-a biruit rânduiala firii, dă-ne să biruim firea noastră cea stricată prin păcate. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peșteră Te-ai născut, mântuiește-ne pe noi. Să alergăm credincioși la Betleem și înaintea ieslei cele de Dumnezeu primitoare, să aducem laudă împreună cu îngerii și cu păstorii lui Iisus, cuvântul lui Dumnezeu, care din dragoste pentru noi trup s-a făcut, cântând Aliluia. Smereniei Tale închinându-ne, Hristoase, Cel ce din Tatăl mai înainte de veci Te-ai născut, iar pentru mântuirea noastră, la plinirea vremii, cu trup Te-ai născut din Sfânta Fecioară, cu cântări ca acestea Te lăudăm. Iisuse, Cel ce pentru noi Te-ai smerit, de păcatul mândriei scapă-ne și de haina smereniei ne îmbracă. Iisuse, Cel ce pe magii ai chemat la închinarea Ta, cheamă-ne și pe noi ca neîncetat, cu smerenie să ne închinăm Ție. Iisuse, care pe păstor de la oi ai chemat, cu mărită nașterea Ta, cheamă-ne și pe noi, care stăm departe de Tine, păzind turma păcatelor. Iisuse, care prin nașterea Ta Te-ai făgăduit să fii cu noi totdeauna, fii și cu noi păcătoși și întunecații. Iisuse, care Te-ai născut din Tatăl fără mamă și din mamă fără tată, miluiește-ne și pe noi cei născuți în păcate. Iisuse, Cel ce Te-ai zămislit de la Duhul Sfânt în pântecele Fecioarei, curățește-ne și pe noi cei zămisliți în fără de legi. Iisuse, Cel ce Te-ai născut peste fire, de păcatele cele peste fire izbăvește-ne. Iisuse, Cel ce Te-ai născut unul din poftă trupească și de la Duhul Sfânt, potolește toată pofta cea trupească de la robii Tăi. Iisuse, Cel ce Te-ai născut în noapte, din întunericul păcatului scoate-ne. Iisuse, Soarele Dreptății, cu lumina cunoștinței de Dumnezeu, luminează-ne. Iisuse, prin nașterea Ta, bucuria a venit la toată lumea, căci cu noi este Dumnezeu. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peșteră Te-ai născut, mântuiește-ne pe noi. Cea negrăită smerenia cuvântului lui Dumnezeu, cu ochii minții mai înainte văzând-o, avacum a strigat, de la miază zi va veni Dumnezeu, Mântuitorul nostru, căruia întâmpinându-L să-i cântăm Aliluia. Așa a iubit Dumnezeu lumea, încât pe unicul Său Fiu, Domnul nostru Iisus Hristos, L-a trimis să mântuiască de păcate lumea, pe care văzându-L în peșteră născut cu smerenie, să-L lăudăm strigând, Iisuse, Cel ce din dragoste pentru noi Te-ai născut, umple inimile noastre de dragoste pentru Tine. Iisuse, Cel ce pe pământ Te-ai arătat ca să izbăvești lumea de păcate, dă-ne nouă să urâm toate păcatele. Iisuse, Cel ce din dragoste pentru oameni Te-ai smerit în chip de rob, dă-ne dragoste și râvnă pentru binele aproapelui. Iisuse, Cel ce Te-a arătat ascultător voii Tatălui, dă-ne și nouă ascultare de toate poruncile Lui. Iisuse, Cel ce prunc Te-ai adus de Sfânta Ta Mamă în biserică, dă-ne să iubim biserica Ta. Iisuse, Cel ce prin stea ai luminat pe magi, luminează și inimile noastre pe care le-a întunecat pufta cea rea. Iisuse, Cel ce pentru binele omenirii ai venit în lume, nu ne lipsi pe noi de binele Tău ceresc.
Iisuse, Cel ce a apărat pe magi de răutatea lui Irod, apără-ne și pe noi de toată răutatea omenească. Iisuse, înflăcărează-ne inimile de dor pentru Tine, precum ai înflăcărat inimile celor trei magi. Iisuse, condu-ne pe calea cea sigură, care duce la Tine, precum ai condus pe magi prin stea. Iisuse, dă-ne și în viața aceasta și în cea viitoare să auzim corul cel dulce al îngerilor. Iisuse, care pentru mântuirea noastră Te-ai născut om, mântuiește-ne și pe noi păcătoși. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peștere Te-ai născut, mântuiește-ne pe noi. Pruncule Iisuse, dă-ne nouă să Te iubim pe Tine mai mult decât am iubit păcatul și să facem de acum numai voia Ta cea sfântă, cântând neîncetat Aliluia. Pe Hristos, Cel ce s-a născut din Fecioara Maria, în chip negrăit, cu îngerii toți să-L lăudăm strigând, Iisuse, curățenia desăvârșită, de toată întinăciunea curățește-ne. Iisuse, izvorul vieții, dă-ne viața cea veșnică. Iisuse, frumusețea desăvârșită, dă-ne frumusețea cea dintâi, pe care din cauza păcatelor am pierdut-o. Iisuse, blândețea desăvârșită, dă-ne să fim blânzi cu semenii noștri. Iisuse, izvorul înțelepciunii, înțelepțește-ne pe noi. Iisuse, lumina cea pururea veșnică, luminează-ne pe noi. Iisuse, făcătorul nostru, nu ne lăsa să pierim. Iisuse, de bolile cele trupești, care vin pentru păcatele noastre, tămăduiește-ne. Iisuse, de patimile cele sufletești, curățește-ne. Iisuse, de gândurile cele rele, izbăvește-ne. Iisuse, de înălucirile diavolești, ferește-ne. Iisuse, de obiceiul cel rău al patimilor, mântuiește-ne. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peștere Te-ai născut, mântuiește-ne pe noi. Slavă întru cei de sus, cetele îngerești în Betleem, înaintea păstorilor au stat cântând la nașterea Ta, Hristoase. Iar noi, păcătoșii pe pământ, Te lăudăm strigând, Aliluia! Dumnezeu oamenilor s-a arătat, asemenea, și în peștere s-a născut cu trup ca pe noi, cei căzuți în păcate, să ne facă fii Lui, pentru care cu mulțumire așa-i cântăm. Iisuse, Cel ce-ai venit în lume cu trupul, dă-ne să Te iubim mai mult decât am iubit plăcerile lumii. Iisuse, Cel ce-ai luat trup pentru noi păcătoși, dă-ne să Te iubim mai mult decât îndulcirile trupești. Iisuse, Cel ce pentru păcătoși Te-ai născut, fă-ne să urâm din tot sufletul păcatul. Iisuse, Cuvântul lui Dumnezeu Cel întrupat, dă-ne să nu spunem niciodată cuvinte necuvincioase. Iisuse, Cel ce voiește să se mântuiască toți oamenii, fă să nu piară niciun suflet din cauza purtării noastre celei rele. Iisuse, Cel ce prin întruparea Ta ne-ai dat nouă spre viață veșnică, sfântul trup și cinstitul sânge al Tău, fă nevrednici împărtășirii acestora. Iisuse, Cel ce Te-ai născut în peștera săracă, nu Te scârbi nici de sărăcia sufletelor noastre, când vii să locuiești în ele prin împărtășirea cu Sfintele Taine. Iisuse, când ne apropiem de Tine în Sfintele Taine, fă-ne să venim cu toată cucernicia, cu frică, cu credință și cu dragoste. Iisuse, când ne apropiem de Tine, ferește-ne de răutatea lui Irod. Iisuse, pe preoții Tăi, când slujești Sfânta Liturghie, curățește de toată necurăția și-i fă vrednici slujirea acestei taine dumnezeiești. Iisuse, pe credincioșii Tăi,
care au parte la Sfânta Liturghie, de darurile tale cele cerești împărtășește. Iisuse, pe cei ce iubesc bună cuviința bisericii tale, cu darurile cele veșnice îi răsplătește. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peștere te-ai născut, mântuiește-ne pe noi. Tatăl bine a voit, cuvântul trup s-a făcut și Fecioara a născut pe Dumnezeu întrupat, cu umbrirea Sfântului Duh, steaua vestește. Magii se închină, păstorii se minunează și toată făptura se bucură cântând Aliluia. Iată, a venit chemarea tuturor, Hristoase, curățirea, lumina, izbăvirea, pacea, sănătatea, bunătatea, pe care primindu-le credincioșii cu inimile curate să-i strigăm. Iisuse, Domnul păcii, potolește războaiele și dă lumii pacea ta. Iisuse, izvorul păcii, împacă pe toți care sunt învrăjbiți. Iisuse, făcătorul păcii, pe soții care sunt despărțiți, unește iarăși în pace și în dragoste. Iisuse, cel ce pe pământ te-a arătat ascultător părintelui tău, întoarce pe fii cu dragoste către părinții lor. Iisuse, cel ce te-a arătat prunc, pe copiii noștri îi ocrotește. Iisuse, pe cei tineri înțelepțește și pe calea învățăturilor tale îi călăuzește. Iisuse, pe bătrânii sprijină și cu darul răbdării și al înțelepciunii împodobește. Iisuse, pe cei buni în bunătate îi păzește. Iisuse, pe cei răi de la răutatea lor îi întoarce. Iisuse, pe cei rătăciți de la adevăr, pe calea cea dreaptă îi întoarce cu bunătatea ta. Iisuse, pe cei bolnavi și suferinzi îi tămăduiește. Iisuse, pe sfântă biserica ta, în pace și în liniște o păzește. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne pe noi. O prea dulce Iisuse, Cel ce în peșteră te-ai născut cu trupul, primește și de la noi această smerită rugăciune, precum ai primit daruri de la magi și cântare de la păstori, și depărtează de la noi toată răutatea, cearta, vrășmășia, obiceiul cel rău și toate ispitele și necazurile ce vin asupra noastră, ca trăind în pace și în bună înțelegere unii cu alții, cu un gând să te lăudăm pe tine, Dumnezeu cel de sus, cântând Aliluia. O prea dulce Iisuse, Cel ce în peșteră te-ai născut cu trupul, primește și de la noi această smerită rugăciune, precum ai primit daruri de la magi și cântare de la păstori, și depărtează de la noi toată răutatea, cearta, rășmășia, obiceiul cel rău și toate ispitele și necazurile ce vin asupra noastră. Ca trăind în pace și bună înțelegere unii cu alții, cu un gând să te lăudăm pe tine, Dumnezeu cel de sus, cântând Aliluia. O prea dulce Iisuse, Cel ce în peșteră te-ai născut cu trupul, primește-și de la noi această smerită rugăciune, precum ai primit daruri de la magi și cântare de la păstori, și depărtează de la noi toată răutatea, cearta, vrășmășia, obiceiul cel rău și toate ispitele și necazurile ce vin asupra noastră, ca trăind în pace și bună înțelegere unii cu alții, cu un gând să te lăudăm pe tine, Dumnezeu cel de sus, cântând Aliluia. Îngerii din cer mirându-se ziceau, cum te va încăpea pe tine cel ce ești necuprins, cum te va hrăni cu lapte pe tine Fecioara, cel ce ești hrănitorul tuturor, iar noi de o taină ca aceasta minunându-ne grăim ție. Iisuse, cel ce din peșteră te-ai născut, dă-ne nou har să ne naștem spre viața de veci. Iisuse, cel ce prunc te-ai făcut,
Dă-ne nouă nevinovăția pruncilor. Iisuse, cel ce cu lapte te-ai hrănit, hrănește-ne și pe noi cu bunătățile tale, cele duhovnicești. Iisuse, cel ce cu scute ce te-ai înfășat, dezleagă-ne și pe noi de blestemul păcatului. Iisuse, cel ce în brațe te-ai purtat, scoate-ne și pe noi din ghearele diavolului. Iisuse, cel ce de stea ai fost arătat, fă să strălucească și peste noi lumina dumnezeirii tale. Iisuse, soarele dreptății, scoate-ne din întunericul păcatului. Iisuse, păstorul cel bun, caută-ne pe noi, oile cele rătăcite. Iisuse, cel ce din cer te-ai pogorât, smerindu-te pentru noi, dă-ne și nouă smerenie ca să ne înălțăm la cer. Iisuse, cel ce ai luat chipul robului, scoate-ne din robia păcatului. Iisuse, cel ce ai venit să mântuiești lumea, mântuiește-ne și pe noi cei păcătoși. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne pe noi. Cel ce din veci te-ai născut din Tatăl și la plinirea vremii te-ai întrupat de la Duhul Sfânt și te-ai născut cu trup din Sfânta Fecioară Maria, ca să ne mântuiești din robia păcatului, pace lumii tale dăruiește și ne izbăvește pe noi de toate ispitele și necazurile, ca să cântăm ție cu ușurință așa. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, miluiește-ne pe noi. Stăpâne, Doamne Dumnezeule, atotțiitorule, care te-ai născut din Fecioara Maria în Betleemul Iudeii, cu spaimă făpturile s-au minunat și lumea s-a bucurat de nașterea ta. Cel ce ai făcut pe om după chipul și asemănarea ta și ai dat botezul spre pocăință, care ne-ai adus pe noi la preacuratele zilele acestea pentru înfrânarea patimilor spre nădejdea învierii și să ne îndreptezi pe noi spre adevărul dumnezeirii tale și ai luminat mintea noastră spre a te cunoaște pe tine, Fiul lui Dumnezeu, care ridici păcatele a toată lumea. Tu și acum, Stăpâne iubitorule de oameni, primește pe robii tăi, precum ai primit pe Petru, care se afundase în mare, iar mai pe urmă lepădându-se de tine, dar plângând cu amar, iarăși l-ai primit. Că am auzit glas grăind și magii închinându-se cu daruri și îngerii cântând, iar Irod tulburându-se, că Dumnezeu în trup s-a arătat spre mântuirea noastră. Pe tine acum, Stăpâne, iubitorule de oameni, toată făptura te laudă grăind. Hristos se naște, măriți-l! Hristos din ceruri întâmpinați-l! Hristos pe pământ înălțați-vă! Puterile îngerilor se bucură, cetele mucenicilor se veselesc, văzând mărita și cinstita serbare, și toți după vrednicie o laudă cu inima și cu buzele. Și acum, bunule iubitorule de oameni, primește pe robii tăi, precum și plecarea genunchilor și umilința noastră, ca plinind poruncile tale, curați și neprihăniți, ajungând acum la cinstită nașterea ta, să ne împărtășim cu preacuratul trup și cinstitul sânge al tău, Domnul nostru Iisus Hristos, căruia se cuvină mărirea, cinstea și închinăciunea, împreună și Tatălui și Duhului Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.